Samuel 103, binecuvântează-L pe Domnul și tot ce este în mine, să binecuvânteze numele Lui cel Sfânt. Binecuvântează-L pe Domnul și nu uita niciuna din binefacerile Lui. El îți arată toată fără de legile tale, El își vindecă toate boile tale, El își izbăvește viața din groapă, El te îngrijește cu bunătate. Ei șapte de bunătăți bătrânecea și te face să-n cine ești, ea ești ca vântul. Domnul îi face dreptate și judecată tuturor celor asupiți. Ei s-a arătat că Israel lui Moise și că Israel copiilor lui Israel. Domnul este îndurător și milostiv, îndelung răbdător și bogat în bunătate. El nu cercetă foie în citaie, ci nu ține mânia pe veție. Nu ne face după păcatele noastre și nu ne pedepsește după foie de legie noastre. Și că sunt sus cerii, e față de pământ, atât de mare este bunătatea lui, față de cei ce se tem de ei. Cât este de departe, e așa e tu de apus, atât de mult de pătează ei. Foia de legie noastră de la noi, cum se îndură un tată de copiii lui, așa se îndură Domnul de cei ce se tem de ei. Că ce știe din ce suntem făcuți, îți aduce aminte că suntem țărână. Omul, ziele lui sunt ca iaba și învoiește ca foaia de pe câmp. Când te domn peste ea, nu mai este și locul pe care o cumindea nu o mai cunoaște. De bunătatea Domnului, cine vede ce să se tem de ei? Și întuiala lui pentru copii, copiii lui, pentru cei ce pădesc legământul lui, ci-ți aduce aminte de poruncile lui, ca să le împlinească. Domnul și-a așezat scaunul de domnie în cerul și domnia lui stăpânește peste tot. Binecuvântați pe Domnul, îngerii lui, care sunt de stare în putere, care a împlinit poruncile lui și care a ascultat de gazul cuvântului lui. Binecuvântați pe Domnul, toată oștirile lui, iubii lui care face voia lui. Binecuvântați pe Domnul, toate lucrările lui, în toate